Acum 10 ani, Muzeul Astra și-a deschis porțile pentru a sărbători prima ediție a Zilei Universale a IE. Anul acesta suntem la cea de-a 11-a ediție, după 10 ani. Sărbătorim nu doar o IE, sărbătorim un ritual, o tradiție. Renaștem, de fapt, o tradiție și sărbătorim toate comunitățile din sudul Transilvaniei, nu doar din mărginimea Sibiului, deși pentru noi cel mai important lucru, cel care este reper, a devenit IA de Sibiu. Stau de vorbă cu una din cele mai importante persoane care păstrează IA de Sibiu și care știu să ne dea răspunsuri atunci când povestim despre IA cu ciocănele. Emma Găvan, bine ai venit! Ce este IA de Sibiu și de ce este ea atât de importantă pentru noi? Mulțumesc, Andreea, în primul rând. De ce este IA de Sibiu importantă pentru noi? Păi am putea vorbi ore în șir despre acest subiect. Ea este, în primul rând, foarte importantă pentru că față de multe alte tipuri de cămăși femeiești din toată regiunea Transilvaniei și pot să spun chiar din toată țara, datorită sobrietății, simplității, ea a reușit să se extindă și să fie recunoscută și astăzi ca fiind IA de Sibiu. Îi spune mie pentru că și astăzi cămașa din Sibiu, în toate satele, doamnele noastre, o numesc IE. Și noi, specialiștii, astăzi, de asemenea, când ne referim la cămașa femeiască, folosim acest termen de IE. De IE. Știu că este un întreg discurs între ce este IE, dacă este corect să spunem IE, dacă spunem cămașă. Ce crezi? Ce putem să le spunem celor care ne ascultă, celor care se uită la noi? Putem spune și IE? Putem spune și cămașă? Putem spune și IE, putem spune și cămașă. Când ne referim la cămașă, putem să ne gândim că în toate zonele țării și în zona Sibiului în special, pentru că despre asta discutăm acum punctual, nu este vorba doar despre această IE cu ciocănele pe care noi o cunoaștem astăzi. Ea este de fapt o evoluție a unei cămăși care a evoluat de-a lungul mai multor veacuri. Încă din cele mai vechi timpuri există dovezi ale existenței unui astfel tip de cămașă, care, ca și caracteristici generale, este unitară la nivel de zona Sibiului, însă ea se individualizează la fiecare microregiune, este diferită, câteodată chiar și de la sat la sat. În linii generale, de fapt, dacă ar fi să vorbim despre o astfel de IE și să o descriem, și o să o numesc cămașă de acum încolo, dacă îmi permiți, este o cămașă dreaptă, scurtă în talie sau lungă, cu poale, cum era în tipul vechi de Așa era costum. La început, nu? Cămașa era de fapt o cămașă lungă, cu poale. Cu tot cu fusta, da, cu poale, cum ne numim noi. Sau pe de-a întregul. Da, sau pe de-a întregul, într-adevăr. Dar ea este dreaptă, cu mâneși foarte largi, care inițial erau terminate în pumnaș sau cu brățară, depinde de la sat, și ulterior cu volan, pe care noi astăzi îl cunoaștem ca și fodor și îl cunoaștem de la volanul IE cu ciocănele, pe care o recunoaștem peste tot astăzi. Este oricum o IE reper. A devenit o IE care inspiră în continuare designer și din România și nu numai. Și cred că este o cămașă, pentru că tot ai spus că vorbim despre cămașă, pe care o poți recunoaște ca și cămașă, cum spunem, cămașă cu umăraș din sudul Transilvaniei, oriunde în lumea asta. Mie, cel puțin, mi se pare unică, dar poate că sunt subiectivă și bine că sunt. Acest termen de cămașă cu umeraș este un termen care era utilizat de doamnele noastre de la țară la începutul secolului XIX. Pentru că pe vremea aceea umărul era format, de fapt mâneca în sine era formată din două bucăți din umăr, de unde și umărașul, și din mâneca în sine. Acestea erau unite cu ceea ce noi astăzi numim altiță. Era o altiță funcțională, formată în anumite zone din trei segmente decorative, dintre care ultimul fiind un încreț foarte frumos, care regăsim peste tot la IA sibiană și la gâtul ei. Ulterior, momentul în care am început să dezvolte, să se deschidă piețele, în secolul XIX, lumea începe să aibă acces foarte mult la materiale industriale, mai ales zona mărginimii Sibiului era o zonă foarte bogată datorită ocupațiilor din zonă, fiind o zonă foarte deschisă.
s-a avut acces mai repede la anumite materiale și atunci la pânza de jolgi, de exemplu, cum jolgi, numeau, nu? Jolgi sau jolgi, cum și se coseau cămășile și pe pânză țesută în casă, pentru că cele pe care le cunosc eu, cele mai multe, mai ales din a doua perioadă a secolului 20, este pe această pânză foarte subțire de toate felurile, dar am găsit și pânza de casă. Dar ele erau țesute numai din pânză de casă. La pânza de casă se folosea în general o pânză de mestecat, cânepă cu bumbac, asta înseamnă de fapt pânza de mestecat, sau se folosea numai cânepă sau uneori chiar și inul, ea a fost folosit și în zonă. Ce interesant, uite, de in chiar nu Când știam că se a început să intre pe piață și femeile să poată avea acces la pânza industrială, la acest jolș care era minunat, dar care era foarte scump pentru ele, au început să înlocuiască în primul și în primul rând la cămășile de sărbătoare și la cele ceremoniale doar mânecile inițial, iar ulterior și ciupagul din față cu această pânză. Însă întotdeauna spatele cămășii era din pânză țesută în casă. Da, așa este. Da. De ce s-a înlocuit și stanul din față și nu de la început? Pentru că la început broderiile nu se extindeau și pe piept, pe ciupagul din față, cum este numit aici în zonă. Stanul din față și din spate al cămășii este numit ciupag, de fapt. De aici și gâtul, că este format cu biată și ciupag, de fapt. Încrețul se face pe ciupag. Pentru că broderiile, ulterior, în momentul în care s-au dezvoltat ciocănelele, au început să se extindă și pe piept. Și atunci pieptul începe să rămână și el vizibil ochiului curiosului și vorba aceea a vecinelor care totdeauna trebuiau să tragă cu ochiul, oare și să se inspire una de la cealaltă. Da. Se întâmplă această inspirație oarecând, că știu că eu sunt foarte curioasă și te tot întreb de 10 ani, așa că acum chiar avem puțin timp să cuprindem cele mai importante aspecte. Cămașa era și funcțională, nu doar estetică, pentru că ai povestit de cămașa de ceremonial, de biile de sărbătoare. Ce era atât de specific în funcționalitatea așa ciocănelului și a broderiilor despre care tu îmi povestești? În funcție de specificul cămășii în sine și pentru ce ea era confecționată, broderiile erau anume, fie mai bogate, fie nu atât de bogate sau atât de intense. Însă chiar și pe cămășile de lucru, de exemplu, avem și în colecție cămăși din porumbacu, care sunt cămăși clar intrate în colecție ca fiind o ie de lucru și are broderie pe altița pe umăr. De data aceasta deja este doar altiță pe umăr, adică cusută pe o pânză țesută în casă de această dată, dar nu mai are altița aceea funcțională. Însă trebuie să înțelegem că în satele românești, chiar și în anii 20, încă se păstra foarte bine această identificare, pot să zic, a societății sociale în comunitatea respectivă. Arăta statutul femeii, de exemplu, pe care în anumite sate, de pe Valea Artibaciului, se țesea o pânză de cânepă și o ie integral din această pânză de cânepă, care era ulterior brodată cu roșu în general, cu flori roșii, interesant și pe piept și pe altiță, pe umăr, pe umăraș, sub umăraș, cum spuneau femeile la sfârșit de secol XVIII, și are voloan. Ei, această ie, mireasa trebuia să o țeasă, să o brodeze și o purta o singură dată când mergea prima dată după nuntă cu soacra ei la așezătoare, nu așezătoare în care intra altul de soacra ei. Și o țesea singură și o cosea singură și o mai purta altă dată? Știu nu este documentat dacă o mai purta. În general, doamnele, când pe teren, ele îți spun momentul foarte important pentru care a fost țesută acea ie și care a fost impactul ei. La cât de perfecte sunt acele intrate la noi în colecție, de exemplu, cu siguranță a fost purtate o singură dată. Am o curiozitate, pentru că se asta spune numai ele poate să... Sunt momente reper în viața unui om de la naștere la căsătorie, așa cum ai spus tu, și plecarea pe cealaltă lume. Știu că se îmbrăcau străbunicile noastre și străbunicile noastre în porturi, în hainele românești, că în mărginimea Sibiului, așa spunem, în hainele românești.
De aceea este foarte important să știm, în general, mireasa, ia pe care o purta mireasa în ziua nunții, devenea și ea de mormântare cu care se mormânta. Pentru că în acea ia, toată bogăția care o avea, o punea acolo, era cea mai bogată din punct de vedere decorativ, cromatic în trecut. Ea trebuia să fie cea mai frumoasă din sat, pentru că noi știm, costumul de sărbătoare este și costumul ceremonial. Și cu toate astea nu este identic și nu este același, pentru că pe acest costum ceremonial, dacă te uiți la detalii, întotdeauna ea, în primul rând, este cea mai vizibilă și cea mai bogată care iese în evidență. Însă, alături de aceasta, apar mici elemente pe care noi, de foarte multe ori, nu le observăm și nu le dăm importanță. Apar acele năfrămi, care îmbogățesc costumul miresei, atât la român cât și la sași. De asemenea, costumul în sine se îmbogățește. Cum se îmbogățește? Dacă mireasa, până să ajungă mireasă, de exemplu în spate, nu are cătrință, la nuntă îi se pun în spate 2 năfrămi, iar în momentul în care se schimbă și devine nevastă, cele 2 năfrămi se iau jos și se pune cătrința. Sunt sate în care există de-a dreptul o cămașă specială, în care în momentul în care mireasa devine nevastă, nu îi se schimbă doar cuna de pe cap, adică știți, momentul acela în care se ia cuna de pe cap și se pune năframa sau cârpa neagră, care o face nevastă. În acel moment se schimbă inclusiv ia cu o ie de nevastă. Emma, explică-mi un pic care e termenul de ie și de când se folosește, de ce se folosește. E bine să îl folosim doar pentru un anume tip de cămașă? Explică-ne puțin, pentru că am văzut că în spațiul public părerile sunt împărțite, așa că avem nevoie de, nu doar de o opinie, ci avem nevoie de un expert, de o opinie educată. Din punct de vedere etimologic, cuvântul ie se referă la un element din costumul popular românesc. Acum, termenul de ie provine din latina veche și el de fapt înseamnă tocmai o piesă vestimentară care se purta direct peste corp, peste piele, direct. O anume tunică specifică. Când a apărut termenul de ie și când s-a generalizat în satele românești, nu este foarte documentat. Nu am găsit eu încă răspunsul. Poate este, dar n-am găsit răspunsul. Cert este că în secolul XVIII, început de secolul XIX, cămășile toate care au intrat la noi în colecție au intrat cu denumirea de cămașă cu umeraș. Se folosește termenul de cămașă cu purecel, cămașă cu șinoare, termen pe care îi întâlnim chiar și astăzi, dacă ne gândim bine, dar într-adevăr sub definiția de ie cu șinoare, ie cu purecel, de fapt șinoarele, purecelul, toate definesc ciocănelul. În zone diferite sau în sate diferite și vorbim chiar de zona Sibiului și Țara Oltului, Țara Făgărașului. Deci este o zonă în sud Transilvania restrânsă, în care deja sunt deviații foarte multe. Ce trebuie noi, în primul rând, să avem în vedere este că cuvântul ie se referă doar la cămașa femeiască din zona Sibiului și din multe alte zone ale țării. Niciodată nu se referă la cămașa bărbătească și, din păcate, am văzut că această modă, pentru că este o modă în vestimentația populară acum, care a mai fost odată și în secolul XIX, când de fapt s-a extins ea cu ciocănele din Săliștea Sibiului. E important că ne spui asta, să înțelegem cu toții că de fapt nu am pus coada la prună, că trendurile sau moda vine și trece, dar că până la urmă cămașa este una de ritual care se păstrează și sper din tot sufletul că așa va rămâne. Deci o să reținem că ea este strict femeiască. Și pentru cămășile sau impropriu spus ie bărbătească, cum le numim? Cămașă. Deci, domnilor, să știți că nu purtați o ie, doar noi purtăm o ie, noi doamnele, domnii poartă o cămașă sau chimeșă sau în funcție de zona. Într-adevăr, în nordul României este o denumire, în sud este altă denumire. Acum noi ne-am restrâns un pic la zona Sibiului, dar cu siguranță nicăieri nu se folosește termenul de ie sau termeni care se folosesc pentru cămăși femeiești la cămășile bărbătești. Emma, îți mulțumesc tare mult și eu îți mulțumesc și să ne vedem la următoarele povești.